Bună, numele meu este Alexandra și astăzi sunt alături de fratele meu Teo. Astăzi ne jucăm un joc Roblox. Hai Teo, vii să spălăm haine? Așa, mai zi o dată. Salut! Dați like toate cele și haide Teo să spălăm ciorapi. Hai! M-am băgat în perete. Am văzut. Deci, Teo este aici pe verde și eu sunt pe roz, pe piții. Și hai să muncim aici. Eu muncesc. Trebuie să spălăm ciorapi și bluzițe și pantalonași. Teo, ce trebuie să dea abonații? Like sau așa, știe. Eu ce știi. Mă găsiți și pe Instagram, Alexandra Andreea. Teo deocamdată nu are Instagram, poate o să-și facă și el. Am 7 ani. Da, are 7 ani. Și hai să ne jucăm aici. Voi luate să iau boarfe. Teo a adus boarfe noi. Știu, de sunt după ele. Haide. Teo, care-i culoarea ta preferată? Ăsta. Verde? Galben? Ăsta deschis și negru. Și negru? Negru de la mai închis. Mai închis. Păi negru. Am glumit albastru și roșu. Și roșu? Dar parcă și galben nu-ți place, sau? Uai. Dați acolo un like la David No Power și la Edi Pițoiu. Da. Mamă, sunt după boarfe. Teo, tu câți bănuți ai? Tu ai aproape 500 de bănuți, ai 478. Eu am 3879. Da, și-am prezint și mie astea care le am astea. Da, să le prezint mașinile de spălat. Asta e din cărămidă? Da. Ok, vrei să mergem și la... Uai, hai Teo afară că cum să zic, vine o mașină și trebuie să dăm... Hai, vină încoa că eu am dat și mi-a dat bani. Hai, sus și dă din spin, hai! Nu mai pot, dă tu. Ok, dau eu. Gata, am dat. Uite, se învârte. Hai zis să dau eu. Ia să vedem ce pică. Mie să-mi pice, că am dat și eu. Da. În fine. 0, acum am dat și eu. Ok. Mi-a dat niște pantaloni din aur. Am dat și eu. Data viitoare o să dai tu, ok? Haide la shop-ul să-i prezentăm Shop-ul, magazinul, stai un pic. Stai să bag și o haine aici la spălat. Stai un pic. Haine noi. Noi zicem haine noi din cauza că mai apar haine din aur și din argint, da. Vreau să zic aur din fier. Este drăguț acest joc, l-am descoperit aseară. Și eu am zis că nu-mi place, dar îmi place. El a zis aseară, pardon, eu. Teo, ia uite ce joc frumos. Nu-mi place. Și azi, după ce am venit de la școală, că eu sunt după amiază, că sunt clasa 5-a. Wow, ce joc frumos! Da, hai să ne jucăm. Bine, da, hai să ne jucăm, ne-am jucat jumătate de oră și am zis hai să facem și un clip. Haide Teo, la shop, vii? Eu sunt la shop de mult. Ok, deci ieșim pe potice. Aoleu! Ok, m-am băgat în mașină. Deci, unde te duci? Ăștia te calcă că nu vede oameni pe stradă. Ok. Mergem pe cercul ăsta verde. Și trebuie să ne facă bomă la chestia aia cu mâna. E marfa. Vreau să... Du-te, ia și tu. Vreau să-mi iau un de ăla, cum să zic. Un coș, îmi iau un nou coș, uite ăsta roșu, Eu o să-mi iau pe la verde acum.
Da? Ok, și o să-mi iau o mașină de spălat și o să le opresc numai pe ale bune. Asta, nu am bani de asta, dar o să iau pasta albastră. Bă, da, nu mai găsesc nicio boarfă. Nicio boarfă. Ok, hai să dăm exist. Aoleu, câți bani am în asta. Eu nu mai am așa mulți bani. Eu am o grămadă. Ia, vii un pic să-ți prezint coșul meu nou? Eu m-am mai jucat și singur. Ok. O leacă. Da, să mai juca și singur. Și eu... Haideți să-ți prezint coșul meu. Hai că... Aoleu, stai un pic. Ieși Cam. din baza mea. Vin oameni la tine. Ia uite coșul meu roșu. Arătă, uite pizia! Ia uite-te la mine. Ce ai făcut? Uite-te. Ce ai făcut? Băi, Teo, să mă Dar dacă ai venit la casa mea, nu mai dau drumul. Hai, mai Teo! Bine, ți-am dat drumul. Băi, Teo! Ce? Ok, a fost o oră. Ia mai fă o dată. Ți-am dat în brațe. Mai fă. Hai mă să lângă mine, da? Ce ai făcut? Stai, mă. De ce te-ai aplecat? Stai. Stai, mă. Lasă-mă! Dă-mă jos! Mai trânti și încă... Ia! Ok, deci nu mai vin la tine, gata. Ia uite, eu cu coșul de rufe, eu sunt fetiță, tu în loc să mă ajut mai sus. Ok, stai un pic să le văd, să vând astea. Nu cred că mă ridici că am coșul în mână. Și eu aveam coșul în mână. Deci... Tu ești ușoară, tu ești femeie. Nu sunt femeie, sunt fetiță. Hai mă iei odată în brațe. Ia să vedem. Dar Stai la mine, stai în spatele meu. te-am luat. Lasă-mă. Băi, nu mai da din picioare. Gata, hai că peste mine. Hai să te iau și odată, că-mi place. Ok, dar asta e ultima oară. Bine. Hai, stai. Da, ia! Oi, lasă-mă jos, lasă-mă, lasă-mă! Niciodată, fă cu tine. Gata. Bă, de ce te-ai desprins de mine? Desprins. Că nu te-am lăsat. Ok. Sper să mai vină oamenii aia Poate mai vrea oameni în cu baza boase mea, noi. că s-au bătăiță. Mam, băi, Teo, uite, iau cu vârf. Te duci și bateria asta. Da, las. Mai au parte din priză. Nu. În caz de nu știți, fratele meu Teo l-a încărcat cu tableta. Da, dacă faci în telefon, mă joc pe tabletă. Da. Mamă, îmi trebuie boarfe. Mă găsești pe mine pe canal. Da, are și Teo un canal. Este un fel de... El are un telefon, dar este pe mail-ul lui tată, pentru că el nu este destul de mare să aibă un cont. Și îl cheamă Cornel Jica. Dar Cornel Jic, cum zic unii, da, Jic, J-I-K. Like și subscribe. Da, le-ai mai zis. Pe canalul meu. Gata, mi-am luat boară. Asta e că mai trebuie o boarfă. Boarfele. Uai, e una din aur, Teo. Am plecat pe aia să iau. Du-te. Hai că iau și eu una la Am cap. luat-o. Mai vrei să dau bătăiță? Nu. Mesaje peste mesaje. Trebuia să-mi blochez WhatsApp-ul. Pam, pam, pam. Aici s-au făcut hăinuțe. Nu? Da. Cute, cute. Teo, hai lângă mine, hai. Da, ai coșul. Hai tu lângă mine. Hai coșul și nu, că mai e pe sus.
Hai să stăm așa amândoi cu coșul să facem o poză. Băi, Teo! Teo! Bă! Teo! Băi, Teo! Eu ce să râde! Gata, am făcut și poziția. Bă, de ce eu sunt mai mică? De ce ești mai mică? Băi, Teo! Ia! Băi, lasă-mă jos, lasă-mă jos! Ia! Doamne, mai! A, da? Ia vine acolo. Ia, stai că eu am haine curate aici. Nu vin. Nu vin la tine. Nu dau pot aici, da? Noi ascultăm și muzică, dar în timp ce filmăm. Aoleu, rămânem fără boarfe, Oba, nu. Bine, boarfele astea le iau eu. Bă, nu mai ia boarfele. Că vreau și eu să mă îmbrac. Ok, hai să zicem hăinuțe, nu boarfe. Bine, sunt de la second hand, murdare. Dar vine. Boarfe. Vreau să mai... Marfa. A, vine! A venit. Nu am. Ok, eu nu mai pot să iau pentru că nu mai am loc. Băi, gata. Mama, deja filmam de 12 minute. Wow, oi. O să filmăm mai mult, mă. Da, o să-l facem, cred că de 20 de minute și gata, pentru că, na. Cine se uită la un episod de o oră? Ăla mai degrabă e live. O oră și e live, gata. Hai încoace, o leasă. Da. Ce? Da, boss! Ești aici? Da. Ce trebuie? Ce-ți trebuie? Ai, mă, du-te de aceea, mă! Băi, Teo! Nu vrei să te arunc în cap? Stai! Oare, Vrei să te arunc în cap? nu mă mai arunci, na, am fugit. Dacă vii aceea, te omor. Ai, mă! Ui! Nu e să fac că eu am fost în casă la tine. Ce? Nu e să fac că eu am fost în casă la tine. Ai venit în casă la mine? Ca să-ți dau o masă să caldă. Nu. Hai, mă, promit. Ai, Teo, nu mă mai lua. Hai încoace. Da, și că trebuie să iau un ciorap din argint. Trebuie să iau un ciorap din argint, auzi? Gata, am luat ciorapul din argint. Du-te la baga ta. Gata, am mai luat ceva din argint. Acum vin. Da, vezi că sunt cu coșul de rufe, să nu râzi. Ce? Treci încoace. Nu, da! Bine, hai să-ți arăt. Deja ce ia mâine. La mine. Hai că mă de aceea. Ce? Stai alea, că nu-mi place cu coșul o mână, că nu se vede. Hai, uite. Mama, eu îmi pun și mașinile cele vechi. Ce? Wow, bună! Vreau și să-ți fac mână. Bună! Hai încoace. Nu! Te servezi la o masă caldă. La un ceai? Da, la un ceai. Hai pe canapea. Nu-mi trebuie. Hai, mă, că te servezi la o masă caldă. Dacă nu-mi trebuie... Aoleu, mi-am vândut astea. Ce ți-ai vândut? Bă, mi-am vândut canapelele. Ce? Cum? Cum? Bă... Da, coțile! Hai că te arunc în cap. A căzut coșul peste... Hai, mamică, stai aici. Vii până la shop? Nu vreau să mă duc. Stai un pic, stai, Teo, așteaptă-mă. Ha, boarfe noi.
sunteți gata de aici. Mama, am ceva bănuți. Când ești gata de aici, da? Da, dar stai că trebuie să las niște hainuțe, că nu-mi place când stau cu ele în mână, cu coșul. Vin casa mea. Bar pet, adică stai că putem să ne luăm peturi. Bă, hai mă în casa mea cum vrei. Eu vin la shop. Trebuie să mergem la shop din casa mea. Ok. Trebuie să mergem la shop. Am uitat să-l... Ok, mi-au încă una de asta. Am uitat să... De ce nu m-ai așteptat? Ok, hai că te aștept aici. Poate vrei să dau bătăiți. Nu-mi dai nicio bătăiță. Nu mai vorbesc. M-am supărat. Bună! Mă, nu mai mă călca cu mașina, că îți carcă mașina. Bună! Da. Bun. Haideți, iei acolo ce vrei. Aici ce? Decor. Uite. Hăinuțe din argint, din gold, din aur, adică și emerald, rubin și safir sau nu mai știu ce era. Gata? Vii la casa mea. Hai. Când ești gata. Eu sunt gata. La casa mea te duci. Nu, că mai e sus. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Ba nu. Mai e sus. Ba nu. Teo. Ba nu. Hai să stăm pe canapea. M-a lăsat singur. Hai pe canapea. M-a lăsat singură. Hai pe canapea. Pe canapeaua de afară. Pe canapea. Ui, mamă. Uitați-vă, haine. Mi-am luat înapoi canapeelele. Băi, dar cum ți le-ai luat? Că eu vreau să mi le iau. Aoleu. Hai tu aici. Cum ți le-ai luat? A, știu. Așa, mai că dai la X canapele. Nu crudă. Crudă? Bă, ce om ești? La o masă dulce, haide. Avion, ce se întâmplă? Ce se întâmplă, Bec? Haide, mă. Deci, Eu nu mai vorbesc cu tine. da... Viu odată la o masă caldă. Teo, mă lași un pic. Plans. Și acum viu la o masă caldă, cum zici tu. Da, stai un pic. Uite, hai aici să-ți arăt. Uite ce mișto le-am pe astea. Vino încoa. Asta nu. Da. Nu te las. Deci, așa fac treaba. Ia, oare pot? La o masă caldă și lasă-mă jos. Uite, pot să fac... Lasă-mă, vezi? Ce ți-am făcut? Am luat o chestie din gold. Ce e aia? Gold, pardon. Vrei să Au. vii la o masă caldă? Ok. Dar să-mi dai cei. Ce? Dă-mi cei. Ce să-ți dau? Ce ai că aici o masă caldă? O masă caldă, nu e fără ceai. Stai pe canapea, că ți-l aduc acum. Ok. Băi, nu mai îmi da bătăiță. Ajută! Hai să te duc afară. Nu, așa. Nu mai fi. Te-am tâlpit în cap. Bă, da, eu mai... Eu mai... Să fac și eu bani, că n-am mai făcut bani. Dacă mai luat pe sus. Asta-i poate. Dar e bine că nici tu n-ai mai făcut bani, că te-am dat pe sus. Uite, ați eu și eu doar 3 de astea, doar 3 mașini. Ia, unde ești? Ei, hai să facem cursă. Ok. De aici. De aici până la casa aia de acolo. Hai, 3, 2, 1 și... A, eu am mers foarte... Haide, de aici până la casa. Ok, stai să vezi și eu. Mai este. 3, 2, 1 și... A, nu, dar nu-i corect că eu am ăsta. Eu am coșulețul. Ok, trebuie să încheiem acest video.
Ba da, că se face prea mult. Mai facem unul? O să facem mâine. Ok, Zipa. O să... Stai, întâi vreau să pun aceste mașini la egalitate. Aici. Și pe ăsta. Vreau să o pun frumos aici. Așa. E frumos. Așa. Hai, Teo, vino aici pe canapea la mine. Hai. Vii? Vin acum. Ok. Să nu mai păsăți că te ridic. Dar lasă și tu morfelale ca să te prind și eu în poză. Bine, că eu am mușchi. Te ridic pe sus, ai grijă. Aoleu. Vreau să te prind. Haide. Hai, Haide. să scap de boase. Nu tu ai zis? Poate în episodul următor o să ne jucăm jocul acela cu ruptul oaselor, nu se știe. Hai! Vii? Bă, stai. Dați să vede bula aia. Nu, haide aici pe canapea că ne arată bulinele ale. Hai, vine aici lângă mine. Te ridic pe sus. Ok, nu. Ok, dați like, share, subscribe. Eu am fost Alexandra, el a fost fratele meu Teo, nu așa? Da. Ok, v-am pupat. Pa! Pa!